Salutare, prieteni! Dacă ai ajuns aici, probabil că vrei să afli tot ce trebuie să știi despre varicelă. Sau poate că ești doar curios să înveți ceva nou. Oricare ar fi motivul, ai nimerit în locul potrivit. Varicela, cunoscută și sub numele de pojar, este o boală care ne afectează pe mulți dintre noi, mai ales în copilărie. Dar ce este de fapt varicela? Cum o recunoaștem? Și mai important, cum o tratăm? Haideți să explorăm împreună acest subiect fascinant și să descoperim tot ce trebuie să știi despre această boală. Varicela este o boală virală cauzată de virusul varicela zoster. Este foarte contagioasă și se răspândește ușor prin aer, atunci când o persoană infectată tușește sau strănută, sau prin contact direct cu fluidele din bășicile pielii. De obicei, varicela apare la copii, dar poate afecta și adulții care nu au avut boala în copilărie. Și da, este mult mai nasoală la adulți, așa că e bine să o iei de mic. Primul semn al varicelei este adesea o senzație de oboseală sau febră ușoară. Apoi apar mici bășici roșii pe piele, care pot provoca mâncărimi intense. Aceste bășici se umplu cu lichid și în cele din urmă se crustă. Sună neplăcut, nu? Dar nu te panica. Varicela este de obicei o boală ușoară, care trece de la sine în câteva săptămâni. Hai să vorbim despre simptomele varicelei pentru a ști cum să o identifici. După cum am menționat, primele semne sunt adesea febră, oboseală și o senzație generală de nevoie. Apoi apar bășicile roșii, care pot apărea pe întreg corpul, pe față, piept, spate, brațe și chiar în gură. Aceste bășici provoacă mâncărimi intense, dar este foarte important să nu le scarpini, pentru a evita infecții sau cicatrici. Alte simptome pot include dureri de cap, pierderea poftei de mâncare și o stare generală de disconfort. Dacă observi aceste semne la tine sau la cineva apropiat, este important să consulți un medic pentru a confirma diagnosticul și a primi sfaturi de tratament. Acum că știm cum arată varicela, hai să vorbim despre tratament. Deși nu există un medicament care să vindece varicela peste noapte, există multe lucruri pe care le poți face pentru a ameliora simptomele și a te simți mai bine. Pentru mâncărimi, poți folosi loțiuni calmante, cum ar fi calamina sau geluri antihistaminice. Un medic poate recomanda și medicamente pentru reducerea febrei sau a durerilor. Este esențial să bei multă apă și să te odihnești suficient pentru a-ți permite corpului să lupte împotriva virusului. Pentru copii, este important să îi ții acasă și să îi îndepărtezi de alte persoane, pentru a preveni răspândirea bolii. Și, desigur, evită să le scarpini bășicile, chiar dacă mâncăimile sunt insuportabile. Prevenirea este întotdeauna mai bună decât tratamentul, iar în cazul varicelei, vaccinarea este cea mai eficientă metodă de prevenire. Vaccinul împotriva varicelei este sigur și eficient și este recomandat pentru copii și adulții care nu au avut boala. Dacă ai avut deja varicelă, ești imunizat pe viață. Dar dacă nu, vaccinul este cea mai bună alegere. De asemenea, dacă ai contact cu cineva care are varicelă, consultă un medic pentru a discuta despre opțiuni preventive, cum ar fi vaccinarea sau administrarea de anticorpi. Sunt multe mituri despre varicelă care circulă de-a lungul timpului. Hai să le demontăm pe cele mai comune. Primul mit: trebuie să faci varicelă cât mai devreme posibil. Adevărul este că, deși varicela este mai ușoară la copii, nu este o idee bună să o iei intenționat. Vaccinarea este o alternativă mult mai sigură. Al doilea mit: varicela se tratează doar cu remedii naturale. Deși unele remedii casnice pot ajuta la ameliorarea simptomelor, este esențial să consulți un medic pentru un tratament adecvat. Nu te baza doar pe metode naturale. Și asta a fost tot ce trebuie să știi despre varicelă. Sper că acest videoclip ți-a oferit informații utile și te-a ajutat să înțelegi mai bine această boală comună. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, să te abonezi și să lași un comentariu despre ce alte subiecte de sănătate ai vrea să abordăm în viitor.
Împărtășește acest videoclip cu prietenii tăi pentru ca și ei să fie informați. Mulțumim că ai fost alături de noi și ne vedem în următorul videoclip.